Astăzi vom reacționa la cele mai creepy lucruri prinse pe cameră noaptea în pădure. Dacă vă gândiți să vă duceți noaptea prin pădure, băi și fete, eu zic să vă gândiți de 2 ori și dacă în continuare vreți să mergeți, să vă uitați la videoclipul acesta, deoarece astăzi vom reacționa la 6 oameni care s-au dus noaptea în pădure, însă au prins niște chestii foarte creepy pe camera de filmat. Hai să vedem care-i treaba, let's go! Sunt chiar foarte curios. Bro, dar e clar că o să prinzi ceva creepy dacă te duci noaptea în pădure, man. Ok. Bun, deci prima dată băiatul ăsta, Jason, în aprilie 2019. Ok, deci ăsta este un YouTuber care postează cum se duce în general noaptea în pădure. Uite, face videoclipuri de-astea, băi și fete, în care face camping. Foarte tare. Mamă, dar face un videoclip destul de interesant, băi și fete, vedeți? Își face aici un loc unde să stea, aprinde focul. Bă, ce tare Jason ăsta. Spoon carving, and this is when he reports hearing a strange sound coming from the top of one of the Bun, și aici se întâmplă prima chestie suspectă din videoclipul ăsta. Aici își făcea nu știu ce chestie ca să vâneze sau habar n-am și acum aude un sunet ciudat. But he writes it off as a bird or some other small animal and continues setting up for the night. Ok, însă nu a băgat în seamă, a zis că 100% e vreun animal sau ceva de genul, vreo pasăre. At about 9 o'clock, he turns his camera off to go to bed. But less than an hour later, he wakes up to a strange sound that he says he's never heard before in his life. Ok, bun, și la ora 9 își închide camera pentru că se bagă la somn, însă după o oră se trezește deoarece cică aude un sunet foarte ciudat pe care nu l-a auzit niciodată în viața lui. He mentions it sounded like Hai să some vedem. sort of guttural animal call. Ceva Because it animal came from ciudat. pretty far away, he couldn't identify what it was. Vedeți, zice că n-a auzit nimic ca asta. Ia să vedem dacă se aude. Noi n-auzim nimica. Ci că un fel de porc, nu se știe. Ok, zice că e o combinație între porc, băi, ciudat, maimuță. Bun, deci că, bă, zice că e ca un velociraptor de-ăsta din Jurassic Park, adică un fel de dinozaur de ăsta. Așa ce că se aude. Noi n-auzim nimica. Iarăși se duce la culcare și după iarăși aude sunetul la ora 1 dimineața. Și că se aude ca și cum ceva sau cineva merge așa pe lângă campul lui acolo. Ia să vedem. Bă, parcă aud și eu ceva așa, gen, se aud niște sunete. Ca și cum se mișcă cineva prin iarbă. Se aud pași, da, se aude. Se aude. Bă, asta, băi și fete, nu știu, bă, asta cu sunetele, da, e creepy. Dar asta cu pașii nu e neapărat creepy, bro, adică poate să fie orice animal sau orice om care nu vrea neapărat să-ți facă ceva rău. Ok, bă, poate să fie ceva rău, dar și în același poate să nu fie ceva rău, gen. If you look closely at the bottom left-hand corner of the screen, you can see the reflection of what appears to be 1 or 2 sets of eyes as he pans his flashlight over them. Ia, deci că vezi niște ochi. Although there are many ce e acolo, bro? animals with eyes that reflect light at night, based on the fiery white color of the reflection, it's very likely that Jason was being observed by wolves or coyotes. Oh my god, ci că ar putea să fie lupii aia, bro. Căci că lupii noaptea poți să le vezi reflexia ochilor. Mamă, asta chiar e horror, bă. Băiatul ăsta e nebun, l-a ajutat Dumnezeu, fraților. Doamne, iartă-mă, bă, i-a pus Dumnezeu mâna în cap. Era să fie mâncat de lupi, ești nebun? Asta e mai horror decât un stalker. Sau câini, da, care să fie câini. It's unlikely that a dog would be walking around in the mountains so close to his campsite. Coyote and wolf attacks on humans are rare, as both species tend to avoid human contact, but they can still become very aggressive if they feel threatened, especially if they have pups nearby. Da, băi, și vede, ideea e că nu l-au atacat, căci că în general nu prea se atacă între ei, e foarte rar.
stau așa mai la distanță, dar dacă se simt în pericol, nu contează dacă îi pui tu în pericol sau nu, dacă ei se simt, ăla-i fost. For the case, Jason would be in grave danger, but chillingly he doesn't even seem to notice the eyes watching him as he scans the area with his flashlight. Nici măcar nu-și dă seama despre Luckily, ce he went vorba back asta. to his tent and slept safely through the night. When he woke up the next morning, he recorded another update for his viewers, but he never mentioned the eyes that his camera had captured the night before, suggesting he might have never noticed. Ok, și că asta nu și-a dat seama deloc că au fost acei ochi acolo. After this video, there were no additional updates on the incident. Bă, asta a fost puțin creepy, bă, dar gen a fost periculoasă. N-a fost chiar creepy, dar a fost In periculoasă. 2021, YouTuber Matt Field 2021 spent alt the night in a YouTuber, dark Matt cave in Field. the middle of nowhere in Australia after his friend told him about an unsettling experience he had in that cave and dared him to spend the night there alone. Ok, deci că un tovarăș de-al ăsta i-a zis de ceva mină în Australia, unde a avut el o experiență ciudată și zice că să se ducă să stea noaptea acolo. Bă, dar ăștia sunt... Ăștia frățul sunt adulți, man. Știi că e ca prietenul tău care zice, bă, n-ai tupeu, bă, să te arunci de pe bloc. Bă, și ăștia chiar fac asta, ești nebun. Vine tovarășul tău, n-ai, bă, tupeu să te duci într-o mină din Australia și să stai noaptea acolo. N-ai tupeu, n-ai tupeu. Și tu zici, a, da, n-am tupeu? Bă, n-are niciun sens, ești nebun. Other outdoor exploration channels, and his videos often Mamă, feature ăsta are him 1 milion leaving de abonați. civilization behind and going to remote locations for days, living only off the fish he catches and the animals he hunts. In the video, he mentions that he didn't Ăsta are bring any videoclipul water astea, to băi, the și fete. Eu mă uit trip, la Outdoor Boys, dacă știți. Băiatul ăla super mișto de pe... care apare și pe TikTok. After about 4 Aia hours star-o de of tot. walking, he Cu finally finds copiii the lui, cave dar and nu climbs prea se down duce the cu copiii lui, man-made se duce ladder singur. inside. Venturing deeper inside the cave, Mamă, Matt uite, crawls ia into uite. the different holes he finds to see if any of them lead anywhere. Mamă, ce ciudată Around this mină. time, he started hearing a couple of rocks falling near the entrance and the sound of some sort of animal walking around. Ok, aude ceva sunete și probabil este un animal care merge pe acolo. At one point in the video, he mentions he feels like he's being watched, and things get a little more disturbing at around 11 p.m. when he begins to eat his baked beans for dinner. Pe la ora 11 își mănâncă fasolea și iar aude chestii ciudate. Zice că simte ca și cum cineva se uită la el. That is beautiful. Baked beans in a haunted cave. Oh my god. Ce? That was the sound. A auzit un sunet. That is the sound. Did you hear that? Look at my arms. I got full goosebumps. Mamă, are ochi de găină. Chain was moving when I Ochi de găină, piele de găină. climbed down the ladder. Oh my god, băi și fete. It's a big, heavy, thick chain. Aude cum se mișcă lanțurile alea. Știți că la început el s-a dus pe o scară de-asta din lanțuri. Wind can't move that. Holy. When Matt recorded this video, it wasn't a windy night at all, and the fact that the chain is moving can only mean that there's someone or something down there with him. Deci că nu era vânt în zonă și nici nu prea e vânt în general în zona aia. Deci probabil pentru că i s-a mișcat scara e cineva acolo sau ceva. That chain moved just then. It is 100% now. I heard it before. I'm 100% certain it's the chain that I walked in, that you climbed down into this cave on. It's moving. Now, you can't move that chain with wind. It's way too heavy. There is no wind coming in here. Și că și nici măcar nu poți să-l miști dacă era vânt. Nu poți să-l miști pentru că, băi, e un ăsta de metal, adică, hai bă, vântul e puternic, dar chiar atât de puternic. E ce... Ia auziți! Ba, am auzit și eu acum, ești bun, ia stați băi și fete. Scuzați-mă de sunete, dar trebuie să bea niște apă. S-a auzit ceva, bro. Ia stai că mai dau o dată înapoi când am băut apă. Coming in here. There's no wind even 4 cup. Auziți! God. Look. You must have heard that just then. Bă, ăsta vine să plângă, ești de bubă și mi merge. Look at my arms, dude. Bă, ăsta vine să plângă. Bă, se aud lanțurile. Lanțuri de metal. Bă, poate e alt ăsta cercetător. Hey, I've got my backpack back on, and I'm booting on out of here. I just heard a sound. It's not normal. It's definitely not a normal sound, and I'm scared. I'm not gonna lie. It's probably about 2 hours, 2.5 hours. Mamă, deci 2 ore jumate a stat aici. Nu mai vrea, nu mai poate, vrea să plece. I checked in with you guys, so it would be around 2 o'clock, 1 o'clock in the morning, and that sound was not normal.
I'm getting out of here. After the creepy noises subside, he changes his mind about leaving the cave and decides to spend the rest of the night near the entrance. A couple of hours later, he reported hearing hissing sounds that sounded like human voices, but after walking around the cave, he couldn't find anything that could be making those noises. Aside from big deci că n-a plecat din mină, ci a stat la intrare acolo, în caz de orice. animals, the worst thing that could have happened to Matt is to have come across a hostile squatter living in the cave, although it's unclear why anyone would want to live down there. Fortunately, he made his way out of the cave safely as soon as the sun rose. Dimineața a plecat, deci băi și fete a stat lângă intrare. Bă, cine știe băi și fete ce a fost acolo, adică bă, nici măcar nu poți zice că a fost un om al străzii sau ceva de genul, cum mai zice locurile astea abandonate. Cine, Doamne, iartă-mă, stă aici? I never went back to that cave to off-the-grid live country, in ciudat, which ia, the uploader următorul băiat usually posts Rowdy. videos about what life is like living out of his truck and traveling around the country. Ok, deci băiatul ăsta, următorul videoclip, locuiește în mașina lui. The videos are usually pretty cool, with an emphasis on the beauty of nature and independent living. But this particular video is a bit more disturbing than the rest. In December 2017, Rowdy uploaded footage of an incident that took place earlier that year while he was car camping in a parking lot. At around 1:30 a.m., a hooded man started walking around his truck and taking pictures of his license plates. Ok, deci fiți atenți, la ora 1:30 dimineața, deci băiatul ăsta merge prin toată lumea și stă în mașina lui. Pe la ora 1:30 dimineața când dormea, un băiat ăsta era acolo și gen, îi făcea poze la mașină, încerca să intre înăuntru, bă, dar nu l-a văzut, are geamuri fumurii. Because the back of the truck where the uploader was sleeping was pretty much pitch black, the man probably didn't see anything. Nu l-a văzut, bun, pentru că are geamuri fumurii în spate. He just suspiciously walk around the truck for several minutes, unaware that he was being recorded. After a while, the man makes his way to the side of the truck and tries to shine the flashlight inside, which is when the uploader decides to take action to protect himself and let the man know he's there. Hopa, ia să vedem. Deci că deodată i-a deschis ușa și a zis, bă, sunt aici. Uite aici. Immediately after the uploader bangs his fist on the inside of the truck, the suspicious man runs away. Asta a fugit. Băi, și fete, asta nu mi se pare creepy, man. Voia să-i fure mașina, bro. Ce atât de creepy. It's unclear what exactly he planned to do, but based on his behavior, it couldn't have been anything good, and he was probably planning a carjacking. Probabil voia să-l Fortunately, the uploader was able to jefuiască. get away safely and spend the night elsewhere. Bun, băi, fete, voia să-l jefuiască, nu-i mare chestie, voia să-i fure mașina. are a father-daughter duo from Scotland who make videos about their travels around Europe in their camper van. The videos are usually pretty wholesome and entertaining, but in this particular video, Gary and Amica had a pretty disturbing encounter. Mamă, ce frumos e aici, băi, și fete, deși că este un canal de YouTube cu o fiică și un tată, se numește Gary and Amica, și ăștia, iară, merg peste tot, însă au avut așa o experiență nașpa. Footage was uploaded in March of 2023. În martie 2023. Thamesmere Forest in North Fife, Scotland. As they were walking through the woods, Amica told her dad she heard voices somewhere near them, and after searching for a while, this is what they found. We just stopped and had a look in these woods. Mamă, ce e asta, bro? Mamă! Bă, frățură, ai luat o razna. Băi, și fete, asta e o casă de-aia pusă să sperie turiștii. Bro, ai luat o razna. How scary that is. Put the torch on. He's even one on the ladders. Oh, there's someone lying on the ground. Without Falling over. Look at the one on the ladders. Going up the tree. Bro, uitați-vă, sunt păpuși, man. What? Walking line over there to the left. Îs manechine, ce e asta, man? Cine pune asta aici? That is weird, isn't it? one over there that isn't actually a person. There's a doggy. In addition to dozens of creepy mannequins dressed up in costumes, they came across some pretty unsettling paintings hanging outside the Ia uite și picturile astea, bro, cabin in what? the middle of the woods. I did some research and found several other channels that featured the strange cabin, but the only information I could find was that the mannequins and paintings were probably sent up there at some point in 2021. Undeva în 2021 au fost manechinele aduse aici. Bă, dar de ce nu încearcă să intre înăuntru? Sau locuiește cineva aici? It's unknown Cred what că e abandonată exactly the situația. purpose of all this is, but whoever set it up clearly went through a lot of trouble to make it as creepy as possible. As Gary and Amica make their way out of the woods, a car starts to approach them from the other side, and Opa! Gary starts to get a little freaked out. Hopa, era o mașină Fortunately, acolo, they were ia. able to make it back to the van without having to cross the car's path. As of this video's upload, there have been no further updates on the creepy discovery. Ok, și nu s-a mai zis nimic de atunci. Deci că s-a apropiat și o mașină de ei, că nu au văzut că stau prea mult acolo, cine știe.
In 2018, a YouTuber named John uploaded this video to his channel Lost Lakes, in which he posted about 2018, his backcountry camping băiatul ăsta era în cort în pădure. adventures in Canada. Hai să vedem. The video was taken at around 3:30 a.m. at a remote location west of Chapleau, Ontario, where, according to John, there was no cell phone signal. Ok, deci la ora 3:30 dimineața băiatul ăsta era în cort și zice că s-a întâmplat ceva cu un animal, o fi că a vrut să intre un urs peste el. Well, I am living every solo camper's nightmare right now. There appears to be an animal of some E ceva animal afară passing around my tent. care e lângă cortul meu. Sperăm să nu fie un urs. Around 3:30, I started to hear this pacing sound, and 45 minutes later, it's still pacing around. 45 de minute, câte 45 de minute e acolo, Doamne iartă-mă. Considering he was camping in a remote location in the black bear capital of the world, it's very likely that there was a bear or some other Deci că unde stătea el e capitala urșilor bruni. large animal outside the tent. Although it's rare for bears to attack Probabil e campers, un it has been known to happen. urs. Other animals such as moose or wildcats can also pose a threat to campers if they ever feel threatened or provoked, and in those cases, a feeble camping tent won't offer a lot of protection against an angry 600-pound animal. It's much more common for people to be harassed by other people than by animals, but in this case, the footsteps don't sound very human. To maintain sanity, John shows his viewers the things he brought along on his camping trip to protect himself against animals, which include a hatchet. Ok, mamă, și uite, ăsta arată aici, fraților, ce și-a luat ca să se protejeze de animale, mamă. Spray and an air horn. Bear spray. Near the end of the video, he mentions his car is right outside the tent, but he can't find his key and probably left it in the car. But in the end, he slept through the night safely. Deci că după s-a pus la somn și nu i s-a întâmplat nimica. Never found out what exactly was walking around his tent that night. Dar nu se știe ce mergea pe lângă el. Most campers will say they're more afraid of running into ill-intentioned people rather than aggressive animals on their camping trips, and this footage is the perfect example of why. Ok, bun. Acum, băi și fete, ăsta este ultimul videoclip, cred că ăsta va fi cel mai creepy. Pentru că băiatul ăsta spune că majoritatea oamenilor care fac camping, care se duc în pădure, spun că ar prefera să dea de un animal nervos decât de un om care pur și simplu merge pe acolo. Pentru că oamenii pot să fie foarte periculoși. Love Sundays is a channel run by a man named Sean who uploads videos of his solo camping adventures in the UK. Băiatul ăsta din He UK. uploaded in September 2022. He shows what happened one night when he camped on the side of the road in Cornwall. Deci în 2022, în septembrie, stătea pe marginea drumului, lângă o pădure, și s-a întâmplat ceva într-o noapte. Camping there due to parking regulations, so he made every effort possible to make it seem less obvious that he would be spending the night on the side of the road. Before the sun sets, he goes into his van and starts making dinner, making as little noise Era as că puțin ilegal să facă asta. unwanted attention. Să stea acolo pe marginea drumului, n-avea voie. At around 9 p.m., he turns off the lights and goes to bed. Ora 9 se bagă la Everything seems to be culcare. going just fine, but at around 2 a.m., Sean's night takes a pretty unsettling turn. La ora 2 dimineața se întâmplă ceva. Bate cineva la ușă. Am auzit ceva afară. Cineva încearcă să deschidă ușa, bă. Mamă, ăsta tremură, bă, ești nebun. Bă, eu n-aș tremura, mă. Bă, pleacă, mă, e blocul meu, pleacă. Cred că au plecat. Au încercat să intre în dubă. It's not uncommon for solo Mamă, deci că nu doar au bătut, au încercat să intre înăuntru. campers to be asked to move somewhere else in the Bro. middle of the night, especially when you're parked somewhere where you're not supposed to be. Bă, da, nu e o chestie gen, dacă aia era o chestie ilegală, putea să bată, dar nu să intre înăuntru. But in this case, it's highly unlikely that this was a police officer or some other person with the authority to tell him to move, as in these cases, they would almost always knock first and announce themselves verbally. Dar nu era un polițist, că poliția zicea, alo, poliția, mută-te. Mamă, ce ciudat, Only băi a și few fete. seconds, and Sean wasn't bothered by them again. These kinds of encounters can be Și din fericire nu s-a întâmplat nimica. Băi și fete, scrieți la comentarii care vi s-a părut cel mai creepy videoclip dintre toate astea.